Asta am crezut că este de pui sau de pulpe, dar de fapt este, pregătiți-vă. WC inteligent. Doamne, este fermecător Chengdu. Am ieșit de 2-3 minute pe stradă Și am reușit să ne îndrăgostim de Chengdu, orașul recunoscut în întreaga lume ca având cea mai mare populație în conservare de panda, unde un spectacol de operă este inedit prin faptul că ești servit cu semințe de floarea soarelui și ceai turnat de la distanță, ca să nu mai menționez serviciile de curățat urechile în public de care toată lumea aproape dorește să beneficieze. Continuăm cu o cină fabuloasă, specială, mergem la cumpărături prin magazine și mici bodegi, dar haideți să începem cu începutul. Trenul de 7 ore de la Beijing până la Chengdu și o opțiune de cazare mai accesibilă decât cred eu că v-ați aștepta, așa că vizionare plăcută! Dimineața și mergem către Chengdu cu ceea ce ne-am luat din Beijing. Hai! Nici nu v-am arătat cazarea. A fost ok, doar că au fost câteva lucruri care nu au fost extraordinare, așa că n-am insistat pe ea. Dar am stat la James Joyce Coffeetel Tianmen, în caz că interesează pe cineva. Localizarea a fost foarte bună și patul a fost ok, dar au fost câteva minusuri. Deja portiera aici tras. Ia. M-a costat 15 lei taxiul ăsta. Băi, ce mașină frumoasă. Și pișos, îmi place asta. Și am ajuns la gara de vest. Hai să mergem că avem de făcut controalele de securitate ca la aeroport. Dezbăteam cu Andrei de ce nu mi-a zis că are căciulița mea codiță de ursuleț, că eu n-am văzut la spate. Am intrat la gara de vest prin intrarea de nord. Hai că-ți stă bine părul. Și mergem acum să încercăm să ne dumirim unde ar trebui să fim. Ideea e că am văzut că avem waiting room 10, numai că nu înțeleg cum adică waiting room. Asta e problema mea. Dar pentru a avea rezultate maxime, știu că e nevoie de o cafea, pentru că aici nu se deschide mansarda până nu intră cafeaua, pentru a avea parte de logică și rațiune complete. Așa că haideți să mergem, luăm o cafeluță, mâncăm și noi ceva, că am ajuns cu 2 ore mai devreme. Controlul până acum a fost un control de securitate, dar cu siguranță vor fi mai multe. E foarte ok. Și ne-a și verificat la pașapoarte, pentru că nu mergem cu bilet de tren în formatul standard de hârtie, ci le-am cumpărat și intrăm cu pașaportul. Am luat cafea, dar vedeți, e tot sub forma asta drăguța lor. Bă, sunt adorabil, mă, cu chestiile astea. Nu degeaba porte o panda peste tot, adică Boba Fett. Dar mă tot întreba, Sisi, cred că se referea la Boba, dacă vreau. Yes. Deci e atât de sigur încât ne-am lăsat bagajele în afara magazinului, că noi ne-am uitat la ele. Jur. Vedeți? Și nimeni nu le face nimic. E foarte sigur. Și asta nu a fost un experiment social, că n-aș risca niciodată să-mi pierd bagajele, dar chiar e foarte sigur. Și aici au fost 7-Eleven. Foarte multe produse, mișto că au sandvișuri. Deci noi avem G87 și ne-a arătat poarta 2. Ce scrie și numărul trenului? Poarta 1, G87 și 2. Deci asta e waiting room, așa arată. Erau boschetari, doar 2, care dormeau fix în afara securității, că nu puteau să treacă să intre pe aici. Ah, da. Ce mișto. Foarte mișto. Hai să ne punem la o margine. Să vă arăt ce ne-am luat de la 7-Eleven și am dat 74 de yuan pe ele, adică vreo 43 de lei, da. Asta e un sandwich cu ou. 7-Eleven n-am mai avut. Să le pun aici. Așa vin următoarele pentru prezentare. Asta pare șnițelan, sper că este de pui. Adică nu de miau-miau, mă refer. Glumesc, mă, au mâncare foarte bună. Chiar au mâncare excelentă. Ce bine arată și asta pe care l-a luat, nu-l văzusem. Cred că tot omlețică are. Așa.
Și asta mi-am luat eu. Și da, ăsta au fost 30 de ioane, adică practic pe celelalte am dat doar 44 pentru că am vrut eu un capibara. Capibara, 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 capibara. Toate au fost excelente, absolut excelente, foarte fresh, foarte bune și nu au deloc gust puternic, nu sunt condimentate, nu au mă rog, sare nu cred că au deloc. Eu nu cred că ei folosesc sare la mâncare. Nici la mese, la restaurant n-am văzut să fie. Nu este, nu. Nu este nicăieri sare pe masă. Am fost zilele trecute la magazin de China Mobile.com pentru că deși ne-am cumpărat de pe Airalo, nu mă mai auziți de acum. Și când încercăm să folosim aplicația AMAP, deși merge dacă îi dai X, dar reapare constant genul acesta de notificare, dați prefix, nu poți să îți confirmi numărul cu cont de România. Ai doar câteva opțiuni, dar toate sunt foarte departe de Europa. Și prin urmare a trebuit să ne cumpărăm cartelă de, mă rog, nu doar de asta, și pentru WeChat, pentru a configura complet platforma, deși poți să o folosești. Totuși, dacă vrei, de exemplu, să zicem cum am luat eu prânzul cu fetele alea două și cu Andrei și au vrut să-mi trimită bani mie, nu au putut să facă acest lucru, adică străin la străin, prin aceeași aplicație nu poți să trimiți bani, nu poți să folosești deloc aplicațiile tale de acasă, să zicem Revolut sau alte bănci, așa că un număr de telefon chinez chiar poate să fie foarte util, național, doar că trebuie să mergeți în persoană să vi-l configureze, pentru că se face cu pașaportul și trebuie să obțină autorizații de la stat pentru a vă autoriza. Am venit un pic cam de vreme, cu vreo 2 ore mai devreme, dar eu aș zice că în jumătate de oră, o oră, ca să treceți de securitate, să fie totul ok, e mai mult decât suficient. Acum luăm trenul, uitați, coborâm primii chiar. Ăsta e al nostru, vagonul nostru 10. Deci aici ne punem frumos bagajele. Frumos, ias. Și am prins gol, pentru că ne-au băgat primii pe noi, fiind turiști, dacă vă vine să credeți. Ne-au băgat pe noi în fața tuturor naționalelor. Ne-au schimbat locurile, mă enervează, că eu luasem la ăstea, ca stăm câte 2 aici la geam. Și ne-au schimbat și stăm fix aici. Asta e. 7 ore, ce să mai... Oficial mă încadrez în peisaj. Este extrem de incomod. Foarte mici locurile. Scaunele sunt aproape cât noi. Aproape. Deci sunt foarte mici. Și de asemenea, dacă nu sunteți descurcăreți, pentru că am văzut niște turiști și le explicam eu în limba engleză diferența între orașul lor și orașul acesta în care noi o să mergem, adică dacă nu sunteți așa, să zic, cu experiență în călătorit, nu aș alege China ca una dintre destinațiile de început. Nu e imposibil, dar e mai greu. Din ce am văzut la oamenii ăștia, am văzut câte dezorientați erau și nu înțelegeau când le explicam că nu merg cu trenul bun, adică eu chiar le arătam cum scrie, le pronunțam, nu pronunții chinezească, ci cât mai apropiat de engleză, și erau din Italia și nu înțelegeau. Dar lasă că mergem în Chengdu. Doar 7 ore. Doar 7 ore. Vai, ce frumos e, zici că e un film. E superb. Cartea asta pare promițătoare. Vă arăt și cum arată la WC. Yes! Da, mă, nu fumezi ceai, m-am lăsat din 2021. Ne-am luat din tren vreo 60 de lei mâncare, cafeluță, cu asta și mi-am luat și cafea caldă. Deci vreau să vă arăt încă o chestie inteligentă. Ia uitați aici. Vă vin și eu. Bă, fix ca chinezii, bătrân, mă filmez tot. Dar cum, mă, noi de ce n-avem, mă, frate, așa ceva? Deci, pac. Ce? Ce era așa de complicat? Adică... Doamne, ce frumos!
Uitați-vă și voi. Spuneți voi că ați mai văzut așa ceva. Uite, Andrei, că nici tu n-ai mai văzut. Deci asta e priveliștea. Asta e popcornul meu. Și aici am cafeluța. E pur și simplu superb. Andrei a lăudat mâncarea din tren, a zis că este foarte bună. Trebuie să laudă și că știi să folosească pețișoarele. Dar arată foarte bine mâncarea și mă bucur că e bună. Și a fost ieftin, deci tot ceea ce ne-am luat, adică mâncarea cu acest latte de la Starbucks, popcornul care este super bun și cafeluța pe care încă nu am gustat-o, au costat vreo 60 de lei, ceva de genul. Deci după ce că mănâncă de nu știu câte ori mai sănătos decât noi, nici scobitori nu au să-și distrugă dinții. Asta ne-au dat în tren după ce a mâncat Andrei ca să-și curețe dinții. Deci toată lumea, am parte de un alt show cultural, toată lumea are acces la apă rece și la apă caldă aici. Și oamenii își cumpără de la restaurant noodles, își pun apă caldă acolo și își fac practic sufița și o mănâncă aici în tren. Da, voi știți ce sănătos mănânc în față de noi? Chiar mă impresionează. Noi suntem singurii străini din acest tren. 7 ore de chin mai târziu în care nu am încăput și ne-am chinuit. Am ajuns în Chengdu. Am fost singurii non-chinezi din tren. Ce bine că am ajuns. Am și dormit puțin, se simte oboseala, mai ales că ne-am trezit la 4 ca să plecăm la 7 dimineața. Am avut trenul. 1508 km parcurși în 7 ore. Cum vi se pare? Am ajuns. Nu vreau la baie, nu. Adică vreau, dar... Bine, hai, du-te. Ia uitați ce cer senin. Am plecat din Beijing unde era frig și aici sunt... frig era seara. Ziua erau 10 grade, dar aici sunt 16-17 grade. Și țineți cont că e jumătatea lunii noiembrie. Deci este o vreme excepțională. Hai să vedem unde ieșim în Chengdu. Bună ziua, Chengdu! Este ora 2. Mergem spre cazare ca să lăsăm bagajele. Așa arată gara pe exterior și așa arată deja Chengdu. Erata, Chengdu Dong înseamnă Chengdu de est, nu de vest. Chineza mea mai are de îmbunătățit. Ia uitați ce diferit arată Chengdu față de Beijing. Bine, mă așteptam, pentru că aici am venit pentru o cu totul altă experiență. Dacă Beijing a fost foarte mult despre istorie, despre dinastii și despre împărați și regine dragon, acum vom trece la partea modernă a Chinei, la Chengdu și mai apoi mai am eu o surpriză vlogul următor. Ajungem într-un oraș foarte, foarte celebru și mediatizat. Chengdu este un oraș uriaș. Dacă vă gândiți că noi avem un oraș aglomerat și, nu știu, destul de întins, având în vedere că e dublu ca mărime față de Paris, vreau să vă spun că în Chengdu distanțele sunt colosale, pentru că acesta are 10.000 de kilometri pătrați. Parcă orașul ăsta arată mai chinezesc decât Beijing-ul. Are toate textele astea așa mari scrise. Îmi place enorm. Și am ajuns la hotelul nostru. Acesta. Chiar mă uitam din taxi la Panda. Doar cu 200 de lei. Am uitat să dau record. Mergem la etajul 33. De noapte cu doar 200 de lei. Yes. Da, e un hotel în Chengdu, l-am căutat ca lumea. Cred că asta e cea mai bună cazare, raport, calitate-preț pe care am avut-o vreodată. Ai văzut niciodată? Sincer, WC inteligent. Nu știu să-l folosesc, dar o să iau toată treaba asta ca pe provocare și o să încerc să-mi dau seama. Mă scuzați, n-am vrut să facem un test împreună al WC-ului. Ok. O să închidem acum, să-l lăsăm să-și facă treaba
Sper că nu facem o inundații. Cazarea aceasta, Theme Sky Hotel, începe de la etajul 20. Deci de la etajul 20 încep camerele. Noi suntem la etajul 33 și vreau să vă spun, am cumpărat-o de pe Agoda, nu este nimic plătit, sponsorizat, doar suntem foarte surprinși de ce condiții am găsit având în vedere prețul. Este un preț de 203 lei pe noapte la un hotel de 4 stele. Și când am deschis ușa, dar n-am filmat pentru că de obicei îmi place să avem prima oară, primul moment, prima surpriză pentru noi, s-au deschis singure jaluzelele acestea, perdelele. S-au deschis perdelele în sincron. Cum deschideam eu ușa de la intrare, așa se deschideau și perdelele. A fost spectaculos. Este o cazare, zic eu, excelentă. 203 lei. Nu-mi dau seama dacă suntem noi jefuiți la drumul mare în Europa sau chiar așa ar trebui să luăm exemplul Chinei și să mai dezvoltăm un pic hotelurile noastre, pentru că la 203 lei în România nu pot să stau probabil nici la un hostel fără să iau o boală. Hai să vă arăt ce planuri avem astăzi pentru Chengdu. Uitați-vă ce chestii drăguțe ne-o dat cadou de la cazare. Simbolizează multe, fericire, abundență, de toate. Doamne, este fermecător Chengdu. Am ieșit de 2-3 minute pe stradă și e incredibil. Nu, deci este superb Chengdu. Deci vă zic sincer, cred că îmi place mai mult decât Beijing deja și mă plimb de 10 minute în prezent. Știți ce mi se pare foarte interesant? Că deși sunt foarte multe clădiri de genul acesta, uriașe, zgârie nori, nu are aspectul ăla greoi de oraș înfundat de beton, pentru că este foarte multă verdeață. Era un pod, am trecut de el și avea ca în filme, ca și cum ar avea mătrăgună pe el, așa, care atârna foarte dramatic în mijlocul, relativ în mijlocul unui cartier, plin de clădiri de genul acesta. Arată senzațional, vă zic sincer. Absolut senzațional. Ce aglomerată îi facem o grămadă de peste tot, până peste tot. Facem enorm. Nu e scump taxiul, costă 12 lei, 40-45 de minute, dar se merge cu țărăita ca lumea. Vreau doar să încep prin a spune că orașul acesta parcă e o altă China. Tot ceea ce am trăit în Beijing se șterge și o luăm de la capăt. Complet de la capăt. Vedeți cât de multe motorete și scutere sunt? Sunt foarte... nu știu cum să zic. Exact cum am văzut clipurile din Vietnam. Adică trec peste tine, pe verde, nu opresc. Doamne, nu vine să cred că am zis că era rău în Beijing cu traficul. Aici este ceva inimaginabil. Stai, de ce fugim? Este foarte rău, dar orașul arată superb. Este superb. E foarte dificil pentru că merg și pe trecere. Nu știu de ce. Și pe trotuar. Trotuarul, da, trotuarul este foarte mic pentru că este extrem de aglomerat de motorete. Mă simt de parcă e un oraș foarte modern, dar cumva, deși este atât de mare, pentru că este gigantic, pare suprapopulat. Deci nu ai niciun fel mod cum să treci. Hai pe aici. Mergem acum la un obiectiv turistic super fain din Chengdu. Din păcate, timpul este super limitat pentru că faci foarte mult de oriunde până oriunde. Nici n-am putut să filmez foarte bine din mașină pentru că domnul avea geamurile cam murdare și nu prea se vedea bine. Dar este atât de frumos. Vine scuterul? Stai. Uitați-vă și voi, uitați-vă. Ceva. Îți dai seama că și ei copleșiți de merg pe stradă. Dar
Din ce am văzut, pentru că am mers cu 2 taxiuri până acum și am stat în fiecare cam 40-45 de minute, tot orașul arată senzațional. Deci nu că bine. Eu nu știu dacă la New York este atât de frumos. Deci este atât de frumos. Doamne! Nu am cuvinte, vă zic. E... În afară de faptul că mă stresează acești oameni, are niște clădiri atât de moderne și atât de înalte, masive. Nu știu ce o să facem aici. Chiar nu știu ce o să facem. M-am îmbrăcat frumos, m-am pregătit, m-am parfumat, pentru că în seara aceasta mergem la operă. Opera din Sichuan, pentru că așa se numește regiunea în care suntem. E gen Moldova a noastră. Chengdu este capitala Sichuan, capitala regiunii. Deci, cum ar veni, cum e Vaslui pentru Moldova. Glumesc. E capitala Sichuan și doar aici în Chengdu există opera foarte particulară. O să vedeți, are niște elemente de senzație, niște măști, niște costume foarte frumoase. Mergem să participăm la genul acesta de spectacol. Am rezervat cu ceva timp în urmă, tot de pe Get Your Guide. Este de modern și de curat. Wow! Zona asta e toată pe lux și opulență. Toată. De la mic la mare, toate străduțele sunt pline de culoare. Cine ești tu, Bacovia? Al Chinei. Nu știu de ce am zis Bacovia. Asta e mall-ul integrat. În Sichuan este mult mai cald decât în Beijing. Astăzi au fost 16 grade la final de noiembrie. Foarte plăcut. Acum se lasă soarele și am văzut că o să scadă până la 9, ceea ce e ok comparativ cu prin ceea ce am trecut ieri. Și motivul pentru care am venit în această zonă, la mall, pentru că nu e ceva specific ce facem noi în vacanțe, sunt chiar acești bambuși uriași. Sunt fântânile acestui mall, dar au ajuns un obiectiv turistic, zic eu, remarcabil pentru Chengdu. Foarte multă lume vine aici să-i admire, să facă o poză, un videoclip viral. Sunt foarte frumoși, își schimbă culorile. Cei mai frumoși, așa mi s-au părut mie, când sunt colorați cu toate. Să vedem mai de aproape cum sunt. Aici sunt bambușii, aici e mall-ul, care continuă până peste stradă, dar e foarte mișto cum l-au gândit. Deci e... Eu văzusem doar imaginea cu bambușii, dar toată zona e foarte mișto. Dacă am fi avut mai mult timp, aș fi stat chiar să mă plimb pe aici, e super frumos. Și îngrijit. Fântâna de la mall este foarte frumoasă. Sincer vă zic, e genul de loc în care, într-adevăr, poate nu vine neapărat dacă nu știi de Instagram și TikTok, dar arată superb și chiar merită ideea asta de bambus. N-am mai văzut-o nicăieri și mai ales fiind regiunea specifică Panda, mi se pare extraordinar. Să vă arăt și un cadru wide. E magic. Bate multă apă pe aici, să știți. Deci, fără o umbrelă nu puteți să treceți prin genul acesta de fântâni chiar lângă. Dar oferă un spectacol regulat destul de frumos, aș zice eu. Și merită să veniți. O oprire. Poate merge și în mall după aia frumos, ceea ce noi nu avem timp să facem. Se vede și mai mișto așa seara, vedeți? E super, super frumos. Noaptea, când e întunecat, atunci e cel mai fain. Oricum, intrare gratuită. V-am zis, e un mall. Așa arată în jur zona. Văzusem doar bețele de bambus, dar e foarte, foarte frumos. De aici poate să ne ia Didi? Am folosit aproape exclusiv taxi, în afară de cei 15-20 de kilometri pe care mergem pe jos, pentru că e foarte accesibil.
Mergem la operă, am ajuns. Să vedem, așa arată. Da, cred că pe acolo trebuie să intrăm. Da, toată zona e superbă. Sorry. O să vă spun că noi ne-am luat bilete VIP. Biletele normale costau 130 de lei și noi am luat 320 de lei amândoi. Deci diferența de 30 de lei între regular și VIP pentru a avea o localizare mai bună. Ah, cred că ăsta e din ăla Tai Chi. Cum fac ei împreună sport. Cred că ăsta e. A, uite pe aici. Vai, ce frumos este. Așa arată locul și doamnele care fac Tai Chi împreună. Ce drăguțe sunt. Foarte tare. Spectacolul va dura o oră jumătate și va avea loc în această casă de ceai. Casa de ceai era ceva tradițional. Așa aveau ei pe timpuri căsuțele acestea specifice unde se adunau. Și aici o să ne bucurăm de spectacol. Go straight, a zis. Here. Here. Ah, ce tare. Ia. Hai. Hai. Așa arată sala de spectacol. E uriașă. Aici? Da, Here? Yeah, the two. Okay. Thank you so much. And some floor seat you can share with others. Okay. Toilet in the back outside. toilet. In the back, yeah. Ok, thank you. Șeșe. Deci am ajuns la spectacol. V-am zis că avem locurile VIP. Deci ele vin cu semințe de floarea soarelui și cu un chinez mic care le mănâncă. Nu, e foarte drăguț. Hi! Is this the dessert? Thank you very much. În prețul biletului am avut și un desert sau un din ăsta care se curețe în urechi, să vină cineva foarte profit să-ți vadă cearajul sau curețe, sau un masaj la umeri, sau ce mai era? Că mai era încă vreo o chestie dubioasă. Mai era și un suvenir din partea lor, dar noi am ales desertul împreună cu acest ceiuț. Văd ce frumos e? Am citit o chestie foarte interesantă. Zicea că chinezii nu au deloc poartă la ceai, pentru că dacă nu poți să ții cana în mână, înseamnă că nu e momentul să bei ceaiul, știi? Pentru că este prea fierbinte și de asta n-au pus ei toartă. Și chiar mi-a rămas în minte, m-am și gândit că o să-mi iau și eu căniții din astea fără toartă, pentru că eu beau foarte fierbinte și să mă obișnuiesc să nu mai beau așa, pentru că o să mă ardă la mâini. Gata. Mergem să ne uităm să vedem ce avem aici? Ia. Ia. Foarte gălăgioși, vezi? Dar cred că și eu sunt pentru ei, nu? Asta e din partea lor, desertul acesta. Arată bine. Haha, so cool. Șeșe. So cool. Corporation.
来是大战士力，士兵，我们得把好保护师傅到西天去。M-ați întrebat, pentru că pe Instagram postez în timp real, pe YouTube, bineînțeles că n-am apucat, cam care sunt prețurile și e greu să vă răspund pentru că în primul rând n-aș ști să vă zic exact felurile de mâncare mai întâi ca să vă zic cât costă. Și de exemplu ne-am luat 4 feluri de mâncare și costă 228, adică vreo 120 de lei aproximativ. Mai puțin? 110? Vreo 130 ceva. 130 ceva. Uitați-vă ce farfurii drăguțe. Which one? Asta ne-am luat de mâncare. Asta așa. Ne-a dat ceai din partea casei, of course. Andrei face small talk aici, nu știu exact ce, că nu prea să înțeleg. Dar vedeți, așa fac ei, vorbesc mereu prin telefoane, adică mereu stau și traduc ceea ce vor să zică. Și vorbesc cu tine, sunt super vorbăreți, ceea ce mi se pare mega impresionant. Pentru că dacă ar veni cineva, un străin, la noi și să nu vorbească deloc, nu știu dacă toată lumea ar lua telefonul să bage repede pe Google Translate, așa cum fac ei. Dar nu știu ce este asta, arată super oricum. She, thank you. Looking good. This is spicy? Supa urie de pește mare. Asta am crezut că este de pui sau de pulpe, dar de fapt este, pregătiți-vă, e supă de rechin, frate. Aripioare de rechin. Aripioară de rechin e asta, înțelegeți? Mănânc cu lingurița cu cocoș, niște supă. Asta e aripioară de rechin, să mor, mie mi-e frică de rechin, cum să-i mănânc eu? Așa, și aici mi-am luat orez cu... E foarte bun rechinul. Orez. Vezi, ne place reciproc. Și lui îi place cum gustăm noi, ce gust avem noi și nouă ce gust are el. Am zis așa puțin cartilaj, dar zic, bă, ce fi? Și mie mi s-a părut puțin pește, dar am zis că poate mi se pare mie. Nu, că e și pește și rechin. Ce? Are și pește și rechin, e din două. Asta, da? Ia uite ce a venit aici. Da, e pui, nu? Da, e pui. Dar tu știi că au căței întregi de usturoi și am mâncat 2 din greșeală? Unde? Ăla? În ăla și văd și aici unul, dar nu zic care e. Gata, am ieșit de la cină și a făcut Andrei aici un prieten, un tovarăș. Au vorbit despre Wukong, nu-l mai lăsa să plece pe Andrei. Au vorbit despre fratele maimuța al Wukong. Dacă nu știți cine este Wukong, mă rog. Ia. Uitați cum arată peste tot. E fabulos, am filmat tot. Doamne, e super. Hai. Mergem la magazinașul ăsta colorat. Să vedem ce au. Așa arată toate magazinele. Nu, că e o stradă superbă, e spectaculos. La magazin am găsit porumb fiert 4,90 lei, costă 2,50 lei, să zic. Ce mai găsit aici? Da, de prune. Zi, mă. Deci au niște chipsuri așa de diferite, cu roșii, cu castraveți, cu de toate. Și pe aici sunt mai multe sortimente. Sunt fierți pe ouă, v-am zis, cum am luat ouăle alea în vid. Sunt fierți. Mănânc ouă în orice formă. Ce? Ba! Nu mi-am luat niciodată la Bubu, niciodată. Mi s-au părut mereu gen Dar când am văzut aici papucii ăștia de casă, uitați-vă ce frumoși sunt. Nici 15 lei n-am dat pe ei. Și a luat și Andrei pe albastru. Pe gri? Pe albastru așa griuț, da. Deci foarte șmecherie. Deci trebuie să ne mai luăm un troller. Asta e problema noastră. Noapte bună, Chengdu. Noapte bună. Ne vedem mâine dimineață cu noi aventuri.